Bună ziua! A venit vara și a venit perioada concediilor și e totdeauna bine să avem în bagaje trusa verde de concediu, o numesc eu. Pentru că chiar dacă suntem foarte sănătoși și bucuroși că plecăm împreună cu copiii în vacanță, probleme inerente apar. În timpul călătoriei, dacă ajungem într-un loc care are altă climă decât a noastră, care are alt tip de alimentație, și atunci pentru o vacanță de nota 10 e bine să avem în bagaje, cum am spus, o serie de suplimente naturale de plante care ne ajută să trecem cu bine peste problemele inerente. În primul rând, tot mai multe mămici mi-au scris întrebându-mă ce se întâmplă, ce să facă cu copiii care au acest rău de călătorie, rău de mișcare și în special de mașină. Să știți că cel puțin 80% dintre oameni a experimentat acest rău de mașină. Aveam un rău de mașină extraordinar de accentuat pe perioada copilăriei, după care s-a ameliorat. Și pe vremea aceea nu prea aveam ce să luăm așa multe. Acum există preparate homeopate, există preparate de tip ghimbir, mentă, sulfină, roiniță, care se pot administra sub formă de sucuri naturale. Facem o limonadă și adăugăm puțin ghimbir ras, rădăcină de ghimbir ras, sau avem dropsuri care conțin ghimbir și mentă. La fel, ceaiul de mentă băut însă mai rece la temperatura camerei. Tinctura de roiniță, deci toate ne ameliorează această simptomatologie de rău de mișcare. Poate să fie de mașină, de avion, de vapor, de obicei stare generală alterată, senzație de greață, chiar vărsături, dureri de cap, amețeli. Le luăm înainte cu câteva ore de a desfășura călătoria și în timpul călătoriei, bineînțeles, și se ameliorează. De asemenea, fiți atenți să nu fiți cu stomacul gol când plecați în călătorie, în special cu mașina, dar nici cu el supraplin, să mâncați ceva ușor, să aveți la voi niște fructe, citrice, cum am zis, aceste sucuri naturale, și să evitați folosirea unor deodorante sau parfumuri cu miros intens. Bun, ce se mai poate întâmpla odată ajungi la mare? Cea mai frecventă problemă care apare este insolația, arsura solară, care poate fi de mai multe grade. Pentru arsură moderată, ușoară, este foarte important să folosim niște pulverizări pe piele cu ulei de cătină, ulei de mușețel, uleiul esențial de lavandă și de mentă, și ca și cel de eucalipt, sunt foarte răcoritoare. De asemenea, înainte de a pleca la plajă, nu uitați, folosiți crema de protecție în funcție de tipul de ten, dar atrag atenția, nicio cremă nu poate să ne ofere protecție 100%, deci este foarte bine să respectăm acele ore de expunere. Folosiți creme cu un indice ridicat, dar cu care să conțină cât mai multe extracte naturale. În cazul în care a apărut o arsură, atenție mare la copii, atunci tot leacurile bunicii, să știți că sunt foarte bune, dacă e vorba de o arsură ușoară, respectiv aplicați comprese cu iaurt sau cu ceai rece, le lăsați 15 minute, le schimbați la 2-3 ore. De asemenea, uleiul de cătină, uleiul de gălbenele, regenerante și calmante. La fel, sucul de aloe vera, și există spray-uri cu propolis care ajută foarte bine la diminuarea inflamației și la reepitelizare. Tot dacă plecăm în concediu, cei care suntem mai sensibili la nivel digestiv sau copii, de multe ori prezintă diferite enterocolite manifestate prin diaree. Deci totdeauna este bine, luați la voi niște comprimate sau ceaiuri care conțin plante cu efect antiseptic și antidiareic, de tip mentă, mușețel, afin, propolisul, iar este un foarte bun dezinfectant. Pentru cei care se confruntă cu probleme de constipație în momentul când părăsesc domiciliu, este bine să avem preparate care conțin sena, soc, pe care să ni le administrăm. Nu uitați de preparatele naturale cu pre- și probiotice, care sunt foarte bune și în caz de diaree și de constipație și reglează tranzitul intestinal. Pentru problemele de răceală apar, bineînțeles, fie că plecăm la munte sau la mare, copilul totdeauna atunci a răcit, îi curge nasul, tușește, și atunci totdeauna e bine să avem, pe lângă antitermicele obișnuite, clasice, există și
niște pliculețe care conțin plante cu acțiune, care scad febra cu acțiune antiinflamatorie, antiseptică, se dizolvă în apă și le oferiți copiilor. Atenție mare la ciupiturile de insecte, fie că este vorba de albină, viespe, țânțari, diferite tipuri de țânțari, copiii sunt mult mai sensibili și observ că în ultimul timp dezvoltă și un tip de alergie la această înțepătură de insectă. Să știți că este bine să avem ulei esențial de lavandă, de eucalipt, de bentă, de tămâie, diluate în puțin ulei vegetal și puse pe locul înțepăturii, chiar diminuă inflamația, durerea, roșeață. De asemenea, nu uitați că dacă ne scăldăm în piscine, dacă ele sunt intens clorinate, putem dezvolta la nivelul pielii diferite tipuri de alergii sau sunt incorrect dezinfectate, atunci pot apărea diferite infecții. Infecții foarte frecvente genitale, în special la fetițe și la femei, pot apărea infecții cutanate, cea mai adesea micoza piciorului, în special dacă ne plimbăm în apa aceea care băltește pe lângă piscină sau dacă ne așezăm direct cu slipul pe marginea piscinei. Și vreau să vă atrag atenția, totdeauna folosiți, dacă ne așezăm pe nisip, pe marginea piscinei sau pe șezlong, folosiți prosoapele proprii, tocmai pentru a ne feri de infecții cutanate și genitale. Vă dorim să aveți o vacanță cât mai plăcută și mai liniștită și când vă întoarceți din concediu, vă așteptăm întrebările pe Ziarul de Sănătate.